sau de nu știu cât cu 74. Bine, așa apăsam de 101 și să-l bat pe ăsta easy și ton, dar vreau să joc cu... E formată din români pe atac, nu doar români, dar e formată din de-aștia slabi. Easy și ton. Easy! Caca. Caca. Căcăcilă. Căcăcilă, na. Ma. Bun. Oricum am și eu. Bă, dar vreau măcar portar. Am voie după meciul următor să pun doar portar. Măcar portar. Dai bun la viteză, mă. Ce dribbling face? Wow. Stanciu trebuie să facă. Hehe. Wow. Da, jut. El n-a dat niciun jut. Cum ar fi să dau? Gol. Da, mă, da. Gol cu capul. Că e greu, rău. Cu românii. Mai bine dădeam fines. Da, fines. Doar fines poți da cu românii. Sau șut, normal. Da, șut, normal. Dă-i, bă, dă șut. Cred că stau pe defense. Da, eu nu mi-a luat gol până acum. Comănele. Comănelu. Bă, comănele. Comănele meu. Da, unde? Nu, unde gâtul tău dai? I-a luat o vază. Dip. Că zici că are gagic. Că e mai de lumina. Bă, așa slabie, mă. Aulu. Ce să facă, bă? Foame. Bă, dar nu cred, mă. E chiar așa. Îl băteam pe ăsta 5-0 până acum. Sau știu dacă am... Asta e 74, aveam 101, era aproape plus 30. Ulu. Da, nu, că face 1-0. Eu nu cred că îl iau, mă, n-are, mă, acum. Da, tu te încolo, pe lângă. Bă, dar Hector Bellerine, ăla cum îl chemai pe el. Ce aveți, fraților, cu el ceva a făcut săracul? E și el un simplu fotbalist. Public. Da, dă-te încolo. Că văd că deja mori. N-am cum să nu-mi iau gol. Ia la tot stanciul lui Socrates. Deci eu nu cred. Bă, dar cum era? Hai, da, dă-te încolo. Bă, mix cu mil. Happy Meal. Cancer, oftică-te. Dă-i pe jos. Pe jos îmi zis. Rațiu. Dar Rațiu de ce are părul alb? Frate, nu mai înțeleg nimic. Comănele. Deci dacă Comănelul îl face pe De Marcos, e bun. Easy. Bă, cum era, mă, gol? Cum era, mă, să fie gol? Bă, dar ăsta n-a dat niciun șut pe poartă. Eu măcar am dat șuturi pe poartă. Vreau să văd posesia, dacă arată sau ceva, pasele. Miau. Cancer. Oftică-te. Dar de ce nu m-am dus singur? Comănele. Nu cred. Ce-i fac? Ce-i fac? Bă, are 97 sau nu știu.
Bă, n-am niciun jucător bun, ce naiba? Fii atent, mă duc și cu Stanciu acum. Stai că s-a enervat copilul. Stai că s-a enervat obsedatul. Mai obsedation. Deci eu nu cred. Bro! What a șnițel! Uită-te la echipa mea. Hihi. Hihi. Share with league normal. Cât a fost posesia? 58 la 40. Bă, cât de fraier să fie, mă, ăla. 4 șuturi, 4 șuturi, 4 pe poartă. Aolu, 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 șalelelele, șale. Dar ce a făcut-o la fraier? Da, ce eu fac? Eu fac. Vreau să vă știu dacă am ceva la aniversary. Poate îmi pică și mie un 99 acum. Că vă bat. Că vă bat pe toți. Vă bat. Dar la flash sale poate îmi dă și mie 50 cu 600 de gemuri, că vreau să iau. Ca să am jucători acolo, până mor. De bă, ori 50. Ăla, ori 100. Dar nu, am zis, ori 50. Nu, 50. 50. 50. Da, 50 am zis. Ce porc ești. Uite, și Lia. Fain. Eu deja sunt la 25. Am 101. Trebuie să găsim o soluție. Trebuie să găsești o soluție. Am făcut greșeli. Da, poți să închid ochii pentru că ți-am făcut. Dar gata, trebuie să plece de aici. Da, gata, mă, vreau să fac. Deci mai chance, cât de mici sunt tire chance, Deci are echipa bubuie, atât de bună încât bubuie. Lasă-mă pe mine. Ajută-mă. Sorine. Hai, mă. Slab, doar 97. Lasă-mă pe mine. Dar cum? Ce poziție, mă? Bă, da-ți bagi joc? Bă, da, tu chiar îți bagi joc? Frate, mă caca în schemă tău. Da clear. Păi da clear, dar dacă nu faci nimic. Mi-a dat cu barcul ăla. Da, Ter Stegen-ul tău. Nu ne mai mutăm. Oh! Ha! Olo!
eram vocal, mării, stăteam la chefal, am dat telefon la Constanța, am comandat și lume și eram atât de Da, eu am fost dar am salutat. Asta e 100 cât, mă? 100 O. Doar să nu uităm. O. Ok. Salut, eu am fost Darius, v-am salutat, cred că și pe data viitoare, și pa, și pa.